ei, dar nu vor merge acolo pașii mei. Prea mare e risipa de pâine și de vin, prea multe alăute, prea mulți cât sunt și vin, și larma fără noimă și râsul prea comun și fără de valoare câte se fac și spun. Prea îmbelșugată masa, mai mult mă flămânzește și mi-nsetează suflet de un gândit cerește și scumpa împodobire mai gol, parcă mă face când inima edenic ar vrea să se îmbrace. Consumul de plăcere, în loc să mă respețe, mai mult parcă mă aruncă în valea de tristețe. Nu-i dragostea o marfă vândută la întâmplare, din care să apucăm să smulgem fiecare sau să așteptăm intrare pe când ne vine rândul, unul pe altul astfel la masă înlocuindu-l. Nu-i nicio floare acolo și nu-i niciun salm. Privirea nu găsește seminul blând și calm. Voi trece pe alături, spre casa unde prânzul are aceeași masă cu lacrima și plânsul. Fios voi bate în ușă și o îngenunchea în prag de câtă bunătate privirile ne-o trag. Un fir de osana în suflet parcă-mi cântă și apa e adusă și pâinea este frântă. De cât puțin pe masă, dar sfânt, mă minunez și sufletul mă îndeamnă în pace să mă așez și parcă aici mi-e locul, cu un frate de durere, cu o soră ce-și ține tristeța sub tăcere. Parcă pe aici, pe unde mai greu durură spinii, va începe peste o clipă refacerea luminii. Mă cheamă lumea la ospățul ei, dar nu vor merge acolo pașii mei. Nu pot intra în rândul acelor prea destui, ce nu mai știu de suflet decât sunt prea sătui și nici măcar respectul durerii nu-l mai simt. Ajuns acolo aș fi mai mult decât străin. Și de altfel port în suflet ospățul de mărire. Sunt așteptat în cerul la masă de lucru.